Ratu a făcut iară istorie, de data asta la aeroport. Cât de greu a fost? Ce spun oamenii? Pentru că șoferii, deja pentru ei a fost un calvar. Am încercat să facem din nou tot ce am putut să iasă mai bine. Din păcate, într-adevăr, am circulat ceva mai greu din cauza ambuteiajelor din zonă. La momentul acesta avem 16 mașini în circulație care sunt ajutate de niște mașini de rezervă care intră în circulație în momentul în care crește fluxul de pasageri disproporționat. În total, în dispozitiv sunt alocate pentru eveniment aproximativ 40 de mașini care vor asigura inclusiv defluirea. Vârful de circulație asigură 21 de mașini, cu tot cu rezerve, ceea ce înseamnă că pe acest traseu astăzi am fi putut avea o frecvență de 2 minute dacă nu ne-am rămâne blocați în circulație. Ratu este deja un operator metropolitan. Din data de 15, aeroportul devine funcțional. Există o strategie, o gândire de a asigura un flux pentru călătorii care poate că vor veni nu cu mașina personală la aeroport, vor veni cu autobuzul? Da, împreună cu domnul director Angheluș, directorul aeroportului, am stabilit că pentru început vom pleca cu un A1, un expres de aeroport din gară. Vom opri la Camera de Comerț, Livada Poștei, Municipal și direct la aeroport. Această linie va asigura o traversare în marile noduri ale Brașovului și cu o transbordare vom putea ajunge cu această linie la aeroport. Pentru început, frecvența acestei linii va fi de o mașină pe oră și în funcție de felul în care aeroportul va avea o creștere de pasageri, o creștere de zboruri, vom ajusta și noi resursele alocate acestei linii.